Mergem să cumpărăm o dubă. Radu Dubițaru. Radu Dubițaru. Deci original al mașinii. Da, am ajuns. Dormeam. Da? Pare rău. Nu stai cu mine, trebuie să mă trezesc. Dacă mașină. Și e și rece. N-am mai condus o dubă în viața mea. Vezi că o să pun niște frâne. Are o scurtură, interculor aici. I-a zis colegul, cât mai e ora? Colegul, nu știu colegul. Stai să văd pe unde n-ai o iau colegul. Deci, Radu, care e concluzia? Nu mai lasă la preț. Omul a luat-o cu 2500 mai ieftin decât a dat-o. Ce mai carbon? Da, mă, fibră de carbon e Lamborghini. Vrei să arăți drift aici, Andrei? De cu scârți?